v-am regăsit la o nouă serie de Minecraft. Cum am spus în videoclipul de Metin 2 Story, am spus că o să ne apucăm de niște jocuri și am spus să ne apucăm prima dată de Minecraft. O să punem numele la mapă Minecraft. Minecraft Survival. O să folosim, cufărul nu o să-l folosim, niciun seed, creează o lume nouă. Așteptăm puțin. Haide. Cum se generează lumea, după cum vedeți. Dacă s-ar genera mai repede ar fi mai frumos. Da. Nu te-mi pe o câmpie. Ai. Scuzați. Trebuie să strângem niște lemn. Ne facem o casă. Așa în primul și în primul rând. Eu de obicei strâng cam 32 de lemne ca să am de puiet, de... da? Pentru a avea 2 stacuri fix și din 2 stacuri îmi fac o casă liniștit. Nu am nicio problemă. N-am dat cufărul ca să-mi dea chest, că era mai simplu, dar am vrut să mă vedeți cum mă joc așa. Cam mulți am văzut că nu dau niciun seed, nu-și pun nici chestul. Spre 10. Sper să vă mai uitați la videoclipurile noastre. Din nou, acest videoclip va fi pus pe Darius Alexander. Noi facem o echipă. Eu sunt Alin, Dust, sunt pe Metin. Videoclipul va fi din nou pus pe Darius Alexander. Știți, să dați subscribe, să nu. Și acum am văzut că mulți se apucă de Minecraft, mulți începători, mulți experimentați. Ne-am gândit să facem și noi o serie, unde să facem deathmatch-uri pe servere, amândoi. Și acest videoclip cred că va ține câteva minute. Și următorul videoclip de Story 2, dacă vă întrebați, va fi joi. Atunci vom face... De fapt va fi o surpriză. Să vedeți voi. Dar primul episod este destul de plictisitor și eu mă plictisesc. Hai. Da, copacul ăsta și gata. 30, 31 și ultimul. Să mergem undeva, să găsim o casă, undeva unde va fi bine, căldură, frumos. Văd oi. Mori, oaie, dăm lâna ta. Asta-i. Dă și lâna ta. Cum să nu-mi dai lâna? Trebuie să mi-o dai. Niște oaie. Pentru asta e făcută. Da. Ce să mai spun? Cam să ne apucăm să facem o casă, să fac o casă acolo, dar nu o să fac. După cum vedeți, n-am pus niciun seed, ca să nu mai spuneți voi, sau dacă l-ați mai pus seed-ul ăla, să nu spuneți unde sunt diamantele, sau fier, sau aur, sau de-astea. Deci, cam atât a fost primul episod de Minecraft.
Următorul va fi, cred că tot joi, împreună cu Metinul. Și o să vă lăsăm pe voi să spuneți în comentarii ce jocuri mai vreți. Și asta a fost tot. Ciao les!